Imaginați-vă, principala stea a cinematografiei sovietice, simbol al purității și al moralității, al cărei nume îl știa întreaga țară, de la Kaliningrad până la Vladivostok, și brusc, un scandal care putea distruge nu doar cariera, ci însă și baza cinematografiei sovietice. Despre ce tăceau ziarele? Ce secrete se ascundeau în spatele ușilor închise ale studiourilor Mosfilm? Și de ce numele Tatiei Samoilova rămâne și astăzi învăluit într-un mister? Astăzi vom ridica parțial vălul uneia dintre cele mai enigmatice povești ale cinematografiei sovietice. O poveste care ar fi putut schimba în întregime fața cinematografiei naționale, dar care a fost atent ascunsă de ochii publicului timp de decenii. Aceasta este povestea unei femei care și-a jertfit viața personală pentru a sluji artei și statului, dar care, în cele din urmă, a fost uitată și trădată chiar de cei cărora le-a slujit cu credință și devotament. La 4 mai 1937, în familia celebrului om de teatru Evgeni Samoilov s-a născut o fiică, căreia îi era destinat să devină legenda cinematografiei sovietice. Dar această zi, aparent plină de bucurie pentru familie, a fost întunecată de evenimente tragice în țară. Exact în 1937 au început represiunile în masă, care nu au ocolit nici mediul teatral. Tatăl Tatiei, Evgeni Vasilevici Samoilov, era actor la Teatrul Mic și o persoană cu o soartă nesimplă. În anii 20 servise în Armata Albă, ceea ce, în vremurile sovietice, reprezenta o pată gravă în biografie. Numai datorită talentului excepțional și protecției prietenilor influenți, a reușit să evite represiunile și să-și continue cariera în teatru. Mama Tatiei, Alexandra Ivanovna, lucra ca costumieră în același teatru. O femeie tăcută și discretă, a trăit toată viața în umbra celebrului său soț, dar tocmai ea i-a insuflat fiicei acele calități de caracter care i-au permis ulterior să supraviețuiască în lumea dură a cinematografiei sovietice. Copilăria Tatiei a decurs într-o atmosferă aparte. Apartamentul lor de pe Ordânca era mereu plin de oaspeți, actori, regizori, dramaturgi. Micuța Tania absorbea încă din primii ani atmosfera teatrală, învăța să distingă nuanțele caracterului uman, să înțeleagă frontiera subtilă dintre adevăr și joc. Dar chiar de atunci a început să se contureze o trăsătură deosebită a ei, capacitatea de a vedea oamenii pe dinăuntru. Oaspeții erau deseori uimiți cât de exact caracteriza fetița persoanele după o singură întâlnire. Această calitate, pe care psihologii o numesc empatie, a făcut din ea mai târziu o actriță excepțională, dar în același timp a atras atenția unor persoane cu totul diferite, reprezentanți ai organelor securității de stat. În 1941, când a izbucnit războiul patriotic, Tania, în vârstă de 4 ani, a fost evacuată împreună cu mama sa la Almatı. Tatăl a rămas la Moscova, continuând să lucreze la teatru și să ridice moralul moscoviților prin spectacolele sale. Acești 3 ani de despărțire au avut o influență uriașă asupra formării caracterului viitoarei actrițe. La Almatı, Tania s-a confruntat pentru prima oară cu multietnicitatea Uniunii Sovietice. A învățat rapid limba kazahă, s-a împrietenit cu copii de diverse naționalități și a dobândit abilitatea de a găsi un teren comun cu oameni cu caracter și opinii foarte diferite. Aceste abilități i-au fost de mare folos mai târziu în activitatea ei. După întoarcerea la Moscova, în 1944, familia a descoperit că apartamentul lor fusese jefuit, iar mulți prieteni muriseră pe front sau dispăruseră în lagăre. Dar teatrul continua să funcționeze, iar Evgen Samoilov și-a reîntărit repede poziția în trupa Teatrului Mic. Tania s-a înscris la o școală obișnuită din Moscova, dar școala îi se dădea cu ușurință. Profesorii remarcau memoria excepțională, talentul pentru limbi străine și, bineînțeles, calitățile dramatice. Încă din școală, participa la toate spectacolele. Era lider în rândul colegilor.
dar nu s-a lăsat niciodată copleșită de reușite. La 14 ani s-a petrecut evenimentul care a influențat decisiv destinul ei. La spectacolul de absolvire al studioului de teatru al școlii a venit să vadă celebrul regizor Serghei Gerasimov. Jocul tinerei Samoilova l-a impresionat atât de mult încât i-a propus imediat să se înscrie la VGIC, Institutul de Stat de Cinematografie din Moscova. Dar tatăl ei a fost categoric împotriva. Înțelegea perfect ce ispite și pericole o așteptau pe o actriță tânără în lumea cinematografiei. Pentru el, teatrul părea un loc mai sigur și previzibil pentru fiica sa. A izbucnit un conflict serios în familie care a durat mai multe luni. În cele din urmă s-a găsit un compromis. Tania s-a înscris simultan la Institutul de Teatru și la cursurile pregătitoare ale VGIC. Această dublă sarcină era uriașă, dar fata o stăpânea cu ușurință. Mai mult, tocmai în această perioadă a demonstrat pentru prima oară acele calități care mai târziu au făcut din ea candidata ideală pentru misiuni speciale. O capacitate de muncă excepțională, rezistență la stres și abilitatea de a duce o viață dublă. Profesorii de la ambele instituții, unanimitatea că Tania avea talente deosebite. Se descurca la fel de bine atât în rolurile clasice de teatru, cât și în personajele moderne de film. Dar cea mai importantă calitate a ei era sinceritatea incredibilă. Spectatorii simțeau întotdeauna autenticitatea jocului ei. În 1953, încă studentă, Tania a primit primul ei rol într-un film. Un rol mic, în Prietenii fideli, regizat de Mihail Kalatozov. Această întâlnire cu Kalatozov i-a schimbat complet destinul. Mihail Kalatozov era o personalitate legendară în cinematografia sovietică. De origine georgiană, își începuse cariera încă în filmul mut, trăise toate peripețiile cinematografiei sovietice, fusese în disgrație și revenise din nou pe vârfuri. În momentul întâlnirii cu Samoilova, avea deja 50 de ani și era considerat unul dintre cei mai promițători regizori ai țării. Kalatozov a recunoscut imediat în tânăra actriță ceva deosebit. Nu doar frumusețea sau talentul. Astfel de persoane erau multe în lumea filmului. El a văzut în ea acea forță interioară și profunzime care putea transforma un actor într-o stea de talie mondială. Dar în același timp, înțelegea și pericolele care o așteptau pe o astfel de tânără în lumea implacabilă a cinematografiei. Filmările la Prietenii fideli au devenit pentru Tania o școală adevărată. Kalatozov cerea de la ea o implicare totală, numeroase reluări, muncă la limita posibilităților fizice și emoționale. Dar tocmai această școală a întărit caracterul viitoarei stele, învățându-i profesionalismul la cel mai înalt nivel. În timpul filmărilor au început relații speciale între regizor și actriță. Nu era vorba de o romanță în sensul obișnuit. Kalatozov era căsătorit, iar diferența de vârste era prea mare. Erau relații de maestru și discipol, de mentor și talent pe care l-a descoperit și căruia voia să-i deschidă drumul către o carieră strălucită. Tocmai Kalatozov a inițiat-o pe Tania în acea latură a cinematografiei sovietice despre care nu se vorbea deschis. I-a povestit cum se luau deciziile privind producția de filme, cine și de ce primea rolurile principale, ce jocuri se desfășurau în culise la Ministerul Cinematografiei și Comitetul Central al Partidului. Aceste cunoștințe erau esențiale pentru supraviețuirea în industria filmului. Dar, în același timp, îi ruinaseră multe iluzii. A înțeles că talentul nu este totul, că succesul depinde nu doar de abilități, ci și de capacitatea de a-ți găsi oamenii potriviți, de a face compromisuri, iar uneori chiar de a încheia înțelegeri cu conștiința. După lansarea Prietenii fideli, Tania a primit câteva oferte de la alți regizori, dar Kalatozov a convins-o să aștepte. El lucra deja la scenariul unui nou film
care trebuia să reprezinte o rupere în cinematografia sovietică. Acest film urma să fie Zboară Cocorii. Pregătirea pentru filmări la Zboară Cocorii a durat peste un an. Kalatozov a luptat pentru autorizația de a filma, iar Tania se pregătea pentru un rol care trebuia să o transforme într-o stea. Studia materiale despre război, întâlnea veterani, vizita locurile unde avuseseră loc acțiuni militare, dar cel mai important, învăța să înțeleagă psihologia eroină ei, Veronica, o fată care și-a pierdut iubitul în război, dar și-a păstrat credința în viață și iubire. Acest rol cerea de la actriță implicare emoțională totală, capacitatea de a trăi propriile sentimente ale eroină. Filmările la Zboară Cocorii au început în 1956 și au durat aproape un an. Kalatozov aplica metode revoluționare pentru acea vreme. Filmare din mână, unghiuri neobișnuite, compoziții complexe. De la actori se cerea maximum de naturalism și sinceritate. Tania lucra cu implicare totală. Nu juca doar rolul Veronicăi, trăia viața ei, suferința și bucuria. Echipajul filmărilor era uimit de profunzimea emoțională a jocului ei. Chiar și operatorii experimentați plângeau în timpul unor scene. Cel mai mult, tuturor li s-a întipărit în memorie celebra scenă de despărțire de la gară. Tania se identifica atât de profund cu rolul, încât lacrimile ei erau perfect sincere. Kalatozov a filmat această scenă timp de 3 zile, până a obținut rezultatul perfect. La sfârșitul filmărilor, actrița era complet epuizată emoțional, dar rezultatul a depășit orice așteptare. În timpul filmărilor, Tania l-a cunoscut pe Alexei Batalov, care juca rolul iubitului ei, Boris. Tânărul actor a fost cucerit nu doar de frumusețea Samoilovei, ci și de profesionalismul, sinceritatea și profunzimea sufletească a ei. Între ei a început o relație care a durat câteva luni, dar această relație n-a fost de durată. Batalov a înțeles că Tania era complet absorbită de muncă, că pentru ea filmul nu era doar o profesie, ci sensul vieții. Nu putea concura cu această pasiune totală pentru artă. S-au despărțit prietenește, dar această experiență a învățat-o pe Tania o lecție importantă. În cinematografia de prestigiu, viața personală este adesea jertfită pentru carieră. Când filmările s-au încheiat, toți au înțeles că a fost creat un film remarcabil, dar nimeni nu putea bănui amploarea succesului care urma. Zboară Cocorii nu a fost doar un film, a fost o operă artistică care a zguduit lumea prin sinceritatea și umanitatea ei. Premiera filmului la Moscova a avut loc cu strălucire. Spectatorii plângeau, aplaudau în picioare și au stat mult după final. Criticii scriau recenzii entuziaste, numind filmul un capodoperă a cinematografiei mondiale. Dar adevăratul triumf l-a așteptat filmul pe scena internațională. În 1958, Zboară Cocorii a fost prezentat la Festivalul de Film de la Cannes. Era vremea războiului rece, iar filmele sovietice erau percepute în Occident cu multă reticență. Dar Zboară Cocorii a reușit să străpungă toate barajele politice. Filmul a primit Palmea de Aur, cea mai înaltă distincție a festivalului de la Cannes. A fost prima dată când cinematografia sovietică obținea o astfel de recompensă. Tania Samoilova a devenit peste noapte o stea de talie mondială. Presa occidentală scria despre ea ca despre o descoperire nouă, comparând-o cu Greta Garbo și Ingrid Bergman. Dar tocmai acest triumf a marcat începutul tuturor problemelor ei. Un succes de asemenea amploare nu putea rămâne neobservat nu doar de oamenii de film, ci și de serviciile secrete ale diferitor țări. Serviciile sovietice de securitate au înțeles rapid ce ocazii deschidea renumele internațional al Samoilovei pentru rezolvarea sarcinilor de spionaj și contraspionaj. Pe de altă parte, nici serviciile occidentale nu au rămas indiferente.
Frumoasa și talentată actriță sovietică reprezenta un dublu interes pentru ei, drept potențială sursă de informații despre politica culturală sovietică și drept instrument al propagandei asupra opiniei publice. După întoarcerea din Cannes, Tania a fost chemată la Ministerul Cinematografiei pentru a da un raport detaliat despre călătorie. Aceasta era o procedură standard pentru orice cetățean sovietic care călătorea în străinătate. Dar în cazul Samoilovei, discuția a luat o întorsătură neașteptată. Funcționarii s-au interesat nu doar de programul oficial al festivalului, ci și de contactele neoficiale ale actriței. Cine a vorbit cu ea? Despre ce a întrebat? Ce propuneri i s-au făcut? Atenția deosebită s-a îndreptat către contactele cu reprezentanții studiourilor occidentale și jurnaliștii. Tocmai atunci Tania a înțeles pentru prima oară că succesul ei internațional putea deveni o problemă serioasă. Se afla în centrul atenției diferitelor servicii, fiecare dintre ele văzând în ea un instrument pentru atingerea propriilor obiective. După triumful de la Cannes, propunerile de lucru în cinematografia străină au curs asupra Taniei ca dintr-un corn al abundenței. Studiourile din Hollywood oferiseră contracte multimilionare, regizorii europeni o invitaseră în roluri principale în proiectele lor. Părea că toate porțile cinematografiei mondiale se deschideau pentru ea, dar fiecare astfel de propunere trebuia aprobată de autoritățile sovietice. Și de fiecare dată funcționarii găseau motive de refuz. Scenariul nu corespundea cerințelor ideologice. Partenerii de filmare erau nesigure. Condițiile contractului contraziceau legislația sovietică. Tania a înțeles repede că cariera ei internațională depindea în întregime de deciziile funcționarilor de partid. Și atunci, i s-a adresat o ofertă la care nu putea refuza. Întâlnirea a avut loc la sfârșitul anului 1958, într-o mică cafenea de pe Arbat. Omul care s-a prezentat drept Ivan Petrovici părea un funcționar obișnuit de rang mediu. Dar după câteva minute de discuție, a devenit clar că reprezenta organele securității de stat. Ivan Petrovici a fost diplomat și corect. A subliniat că organele apreciază înalt patriotismul Taniei și devotamentul ei față de patria socialistă, dar, în același timp, dădea de înțeles că statul avea nevoie de ajutorul ei în chestiuni foarte delicate. Esența propunerii era simplă. Tania trebuia să-și folosească contactele internaționale pentru a colecta informații despre planurile serviciilor secrete occidentale în privința culturii sovietice. Sarcina ei era să descopere încercările de recrutare a artiștilor sovietici, să colecteze informații despre finanțarea propagandei antisovietice și să informeze despre starea de spirit din mediul artistic. În schimb, îi se garanta sprijin în carieră, posibilitatea călătoriilor în străinătate, protecție față de diverse neplăceri. Refuzul nu era luat în calcul, știa prea multe despre jocurile din culise. Și renumele ei internațional era prea valoros. Tania a cerut timp de gândire, dar i s-a dat de înțeles că timpul expirase deja. Fie colaborarea, fie sfârșitul carierei internaționale și probleme serioase în cinematografia națională. Alegerea era evidentă. Așa a început viața dublă a uneia dintre cele mai strălucitoare stele ale ecranului sovietic. Oficial, rămânea actriță, iubita publicului, mândria cinematografiei naționale. Secret, a devenit agent al organelor securității de stat sub pseudonimul operativ Lebăda. Primele sarcini au fost relativ simple. Tania trebuia să raporteze starea de spirit din mediul artistic, ce se spune despre puterea sovietică în mediul neoficial. Aceste informații erau colectate pentru siguranță, pentru alcătuirea unei imagini generale, dar treptat, sarcinile s-au complicat. I se cereau informații despre viața personală a colegilor, situația lor financiară, legăturile cu străinii. Tania înțelegea că aceste date puteau fi folosite pentru a exercita presiuni asupra oamenilor, dar refuzul nu mai era o opțiune.
Curatorii i-au elaborat o legendă de acoperire. Oficial, Tania studia limbile străine pentru a-și extinde contactele internaționale. Acest lucru explica întâlnirile frecvente cu străini, vizitele la ambasade și participarea la evenimente secrete. De fapt, fiecare astfel de întâlnire era planificată și analizată minuțios. Tania primea instrucțiuni detaliate despre ce să observe, ce întrebări să adreseze, cum să reacționeze la anumite propuneri. După fiecare contact, urma un raport detaliat. Paradoxul constă în faptul că tocmai această activitate secretă a ajutat-o pe Tania să se dezvolte ca actriță. Nevoia de a juca mereu un rol, de a ascunde sentimentele adevărate și intențiile, de a analiza motivațiile altora, toate acestea i-au perfecționat abilitățile profesionale. Dar prețul unei asemenea vieți a fost foarte mare. Tania nu putea avea încredere în nimeni din jur, analiza în mod constant fiecare cuvânt și gest. Relațiile umane sincere deveneau imposibile. Fiecare nou cunoscut putea fi fie obiect de observație, fie agent al serviciilor ostile. Dă un like acestui videoclip dacă ți se pare interesant să afli adevărul despre viața vedetelor sovietice pe care l-au ascuns de noi decenii întregi. Următorii 10 ani din viața Taniei Samoilova pot fi numiți perioada existenței duble. Pe ecran, ea continua să joace roluri de eroină pozitive, simbolizând cele mai bune calități ale omului sovietic. Spectatorii se minunau de jocul ei în filmele Mexicanul, Miciunul Panin, Au luptat pentru patrie. Dar în culise se derula o viață cu totul diferită. Sub pseudonimul Lebăda, Samoilova furniza în mod regulat rapoarte despre starea de spirit din mediul artistic, despre contactele colegilor cu străini și încercările serviciilor occidentale de a recruta artiști sovietici. Curatorii ei din KGB remarcau valoarea deosebită a informațiilor. Cine altcineva, dacă nu o stea de asemenea talie, putea avea acces la cele mai închise cercuri ale intelectualității artistice. Sistemul de lucru a fost perfecționat până în cele mai mici detalii. O dată pe săptămână, Tania mergea la cursurile de limbi străine dintr-o clădire de pe piața Lubianka. Oficial studia engleza și franceza pentru contacte internaționale. De fapt, erau întâlniri cu curatorul, unde se discutau sarcinile și se analiza informația colectată. Curatorii se schimbau la fiecare 2-3 ani, din motive de securitate. Dar principiile de lucru rămâneau neschimbate. Tania trebuia să fie ochii și urechile organelor în mediul artistic, în special printre cei care aveau contacte internaționale sau manifestau îndoieli față de politica sovietică. Unul dintre cele mai dureroase aspecte ale acestei activități era supravegherea colegilor actori. Tania înțelegea perfect că rapoartele ei puteau influența grav soarta cuiva, dar în același timp înțelegea că refuzul de a colabora însemna sfârșitul propriului parcurs. Situațiile cele mai dificile apăreau când obiecte de observație deveneau prieteni apropiați sau colegi cu care lucrase la filme. Trebuia să-și separe simpatiile umane de obligațiile de serviciu, ceea ce necesita o tensiune emoțională uriașă. Călătoriile internaționale au devenit și mai dificile pentru Tania. Pe de o parte, îi oferiră posibilitatea de a-și realiza potențialul creativ, de a se întâlni cu marii maestri ai cinematografiei mondiale. Pe de altă parte, fiecare astfel de călătorie era însoțită de îndeplinirea unor sarcini speciale. În 1962, Tania a participat ca membru al juriului la Festivalul de Film de la Veneția. Oficial, era o recunoaștere a statutului său internațional. Secret, ocazia ideală de a stabili contacte cu reprezentanții cinematografiei occidentale și de a colecta informații. Tocmai la Veneția a avut loc întâlnirea care ar fi putut schimba radical viața Taniei. Celebrul producător american Sam Spiegel, producătorul filmelor Podul de pe râul Kwai și Lawrence al Arabiei, i-a propus rolul principal într-un proiect internațional cu un buget de 15 milioane de dolari. Rolul presupunea colaborarea cu cei mai buni actori din Hollywood,
filmări în locații exotice și un onorariu de 10 de ori mai mare decât veniturile ei sovietice. Dar cel mai important era ocazia de a-și realiza potențialul creativ la nivel mondial, de a lucra cu marii maestri ai filmului. Dar în spatele acestei oferte atrăgătoare se ascundeau și alte aspecte. Spiegel sugera că pentru publicul occidental, actrița ar trebui să se relaxeze puțin și să accepte scene mai îndrăznețe. În plus, contractul impunea exclusivitatea. Tania trebuia să se mute pentru câțiva ani în SUA și să întrerupă activitatea în cinematografia sovietică. Aceste condiții o puneau pe Tania într-o situație extrem de dificilă. Pe de o parte, refuzul însemna ratarea unei ocazii unice în viață. Pe de altă parte, acceptarea însemna încălcarea nu doar a principiilor personale, ci și a obligațiilor față de serviciile secrete sovietice. Tania a cerut timp de gândire și imediat a contactat curatorul. Reacția a fost previzibilă. Niciun contract internațional fără aprobarea Moscovei. Mai mult, i s-a spus direct să folosească interesul lui Spiegel pentru a obține informații despre planurile Hollywoodului privind actorii sovietici. Următoarele zile de la Veneția au devenit o adevărată probă pentru Tania. Trebuia să continue negocierile cu Spiegel, arătând interes pentru ofertă, dar în același timp să extragă informații pentru curatorii ei. Acest joc dublu necesita un talent actoricesc excepțional. În cele din urmă, Tania a reușit să obțină de la Spiegel informații detaliate despre planurile marilor studiouri hollywoodiene de a atrage actori sovietici, despre bugetele alocate și metodele de lucru cu candidații potențiali. Toate aceste informații au fost transmise la Moscova, dar prețul acestui succes a fost foarte mare. Tania a înțeles în mod definitiv că cariera ei internațională depindea în întregime de deciziile unor oameni pentru care arta era doar un instrument al luptei politice. Visul de realizare creativă la nivel mondial trebuia subordonat intereselor securității de stat. În 1964 s-a produs evenimentul care a aproape că distrus întregul sistem atent construit al vieții duble a Taniei Samoilova. În timpul filmărilor la Cuibul de nobili, după romanul lui Turgeniev, pe platou a apărut jurnalistul francez Jean-Paul Rapneau, care pregătea un material despre cinematografia sovietică pentru revista Paris Match. Rapneau era un om plin de farmec și culturat, vorbea excelent limba rusă, se pricepea în literatură și artă. L-a impresionat pe toată echipa, în special pe partea feminină, și Tania nu a rămas insensibilă la farmecul francezului. În timpul interviului a început o conversație interesantă despre diferențele dintre cinematografia sovietică și cea occidentală, despre planurile creative ale Taniei și viziunile ei asupra artei. Rapneau manifesta un interes sincer pentru opinia ei, lucru rar întâlnit la jurnaliștii occidentali din acea vreme. După interviul oficial, Rapneau a invitat-o pe Tania la cină în restaurantul hotelului Moscova. Astfel de întâlniri necesitau aprobare specială, dar statutul internațional al Taniei îi oferea o anumită libertate. Mai mult, era o ocazie excelentă de îndeplinire a sarcinilor de spionaj. Cina a avut loc într-o atmosferă plăcută. Rapneau s-a dovedit un interlocutor inteligent, povestea interesant despre viața la Paris, despre cinematografia franceză, împărtășea planurile colegilor jurnaliști. Tania se simțea relaxată, lucru extrem de rar în ultimii ani. Dar, spre sfârșitul serii, conversația a luat o întorsătură neașteptată. Rapneau i-a propus brusc Taniei să devină corespondentul său permanent la Moscova, furnizând în mod regulat informații despre cinematografia sovietică. Onorariul era generos, $5.000 an, de 10 de ori mai mult decât venitul anual al unei actrițe sovietice.
Tania a înțeles că se confrunta cu o încercare de recrutare. Probabil Rapno lucra nu doar ca jurnalist, ci și pentru serviciile secrete franceze. Oferta de colaborare era o încercare mascată de a o recruta ca sursă de informații despre politica culturală sovietică. Conform instrucțiunilor primite de la curator, în astfel de situații trebuia să simuleze interesul, dar fără a da un acord definitiv. Tania a spus că oferta este interesantă, dar are nevoie de timp să se gândească. Întâlnirea s-a încheiat cu schimbul de contacte și promisiunea de a continua discuția. A doua zi, Tania a informat imediat curatorul despre ce s-a întâmplat. Reacția a fost amestecată. Pe de o parte, era o ocazie excelentă pentru o operațiune de contraspionaj. Prin Tania se putea transmite informație falsă francezilor. Pe de altă parte, un astfel de joc necesita o extremă prudență și profesionalism. S-a decis să se continue contactele cu Rapno, dar sub strictă supraveghere. Tania trebuia să arate interes pentru colaborare, să obțină informații despre adevăratele intenții și legături ale francezului, dar să nu furnizeze nicio informație reală despre cinematografia sovietică. Următoarea întâlnire a avut loc după o săptămână, în același restaurant. Rapno a fost evident bucurat că Tania a acceptat continuarea discuției. A devenit mai sincer, a povestit despre legăturile sale cu diverse publicații franceze, a sugerat posibilitatea unei călătorii a Taniei în Franța pentru participarea la emisiuni TV, dar cel mai important, a început să pună întrebări concrete despre viața internă a cinematografiei sovietice. Cine ia deciziile privind producția de filme? Care sunt relațiile reale dintre regizori și funcționarii de partid? Cum este finanțată industria filmului? Care este starea de spirit dintre intelectualii creatori? Tania răspundea cu prudență, oferind doar informații care erau cunoscute oricărui observator atent. Dar Rapno se aștepta clar la mai mult. A început să sugereze posibilitatea unei colaborări mai strânse, dacă Tania ar fi acceptat să furnizeze informații mai detaliate și confidențiale. Jocul a continuat câteva luni. Rapno venea regulat la Moscova, se întâlnea cu Tania, îi transmitea sume mici de bani drept onorarii pentru consultanță. Tania transmitea cu atenție toate informațiile curatorilor, iar aceștia îi furnizau informație falsă pentru a o transmite francezului. Dar într-un moment, Rapno a bănuit ceva. Poate a fost avertizat de colegi din serviciile franceze, poate a intuit că informația primită de la Tania era prea superficială și inutilă. Orice ar fi fost, ultima lor întâlnire a avut loc într-o atmosferă tensionată. Rapno a întrebat direct pe Tania dacă nu cumva lucra pentru serviciile secrete sovietice. Tania a încercat să simuleze nedumerire și ofensă, dar jurnalistul francez nu a mai crezut nimic. Întâlnirea s-a încheiat cu acuzații reciproce și cu ruperea totală a relației. Deși operațiunea părea eșuată, organele sovietice au obținut informații valoroase despre metodele serviciilor occidentale în lucrul cu creatorii sovietici. A devenit clar ce întrebări le interesează în primul rând, ce sume sunt dispuși să plătească, cum își construiesc relațiile cu sursele potențiale. Dar pentru Tania, acest episod a fost un avertisment serios. A înțeles că se află în centrul unui joc complex între serviciile diferitelor țări, iar cea mai mică greșeală putea să-i coste nu doar cariera, ci și libertatea. Tensiunea nervoasă generată de balansarea permanentă între interese contrare devenea aproape insuportabilă. La începutul anilor 70, Tania Samoilova era una dintre cele mai cunoscute actrițe ale Uniunii Sovietice. Filmele ei adunau milioane de spectatori, scrisorile fănelor veneau cu saci întregi, fotografiile apăreau pe copertele revistelor. Dar în spatele acestui succes exterior se ascundea o dramă interioară profundă. Necesitatea permanentă de a duce o viață dublă, de a controla fiecare cuvânt, de a analiza motivele fiecărui cunoscut, afectau grav sănătatea psihică a actriței. A devenit retrasă, suspicioasă, a început să abuzeze de alcool și somnifere. Viața personală a Taniei nu s-a aranjat favorabil.
Bărbații pe care o întâlnea fie erau speriați de celebrul ei și de problemele asociate, fie încercau să folosească relația cu ea în propriile scopuri. Relațiile sincere deveneau imposibile. Orice partener potențial putea fi fie obiect de observație, fie agent al serviciilor ostile. În 1972 s-a produs un incident care ar fi putut fi fatal pentru cariera Samoilovei. În timpul filmărilor la Piatra Roșie, ea l-a cunoscut pe regizorul Vasili Ordinski și, neașteptat, s-a îndrăgostit sincer în el, pentru prima oară de ani de zile. Vasili Ordinski avea o soartă neobișnuită. Veteran al războiului patriotic, își pierduse piciorul în luptele de la Stalingrad, dar asta nu-i frâncase curajul. După război, absolvise VGIC, regizase câteva filme de succes și era considerat unul dintre cei mai promițători regizori ai generației sale. Dar Ordinski avea o trăsătură care îl făcea extrem de nedorit ca partener pentru un agent al serviciilor secrete. El era un disident, deși nu-și afișa public viziunile. Critica puterea sovietică, menținea legături cu opoziția neoficială, iar apartamentul său era locul de întâlnire al intelectualilor moscoviți, unde se purtau discuții sincere despre politică și viitorul țării. Tania știa despre viziunile lui Ordinski, dar dragostea a fost mai puternică decât prudența. Pentru prima oară de mulți ani s-a simțit o femeie obișnuită, nu un instrument al mașinii de stat. Relația lor a evoluat rapid și în curând au început să trăiască împreună, dar o astfel de întorsătură nu putea rămâne neobservată de curatorii Taniei. După doar o lună de la începerea relației, ea a fost chemată la o întâlnire urgentă. Conversația a fost dură și fără echivoc. Legătura cu un element nesigur era inacceptabilă pentru cineva cu acces la secrete de stat. Taniei i s-au oferit două variante, fie ruperea imediată a relației cu Ordinski, fie sfârșitul carierei și probleme serioase cu organele. Nu exista o a treia opțiune. Încercările Taniei de a explica că Ordinski nu reprezintă nicio pericol pentru stat, că relația lor este strict personală, au fost respinse. Tania s-a zbătut câteva săptămâni între dragoste și datorie. Ordinski simțea lupta ei interioară, dar nu înțelegea cauzele reale. Credea că Tania se teme doar de opinia publică, că se teme că relația le-ar afecta cariera. Încerca să o convingă că dragostea adevărată este mai importantă decât orice considerente profesionale. Dar Tania nu putea să-i spună adevărul. Mărturisirea colaborării cu KGB însemna nu doar sfârșitul relației, dar și un pericol mortal pentru Ordinski. Pentru cineva cu viziunile lui, aflarea existenței unui agent printre cunoscuți însemna automat devenirea obiectului unei atenții speciale. În cele din urmă, Tania a făcut alegerea care a bântuit-o până la sfârșitul vieții. A rupt relația cu Ordinski fără a explica adevăratele motive. Motivul oficial a fost incompatibilitatea de caractere și viziuni diferite asupra viitorului. Ordinski a fost șocat de decizia bruscă a iubitei și mult timp n-a putut înțelege ce s-a întâmplat. După despărțirea de Ordinski, Tania a depus o cerere de încetare a colaborării cu organele securității de stat. Își motiva decizia cu oboselile acumulate, dorința de a se concentra pe activitatea creativă și refuzul de a-și mai duce viața dublă. Reacția curatorilor a fost previzibilă. I s-a explicat că ieșirea voluntară din sistem era imposibilă, deoarece știa prea multe secrete de stat pentru a primi libertate deplină. Dar în același timp s-a decis treptat să se reducă folosirea ei activă în operațiuni. Perioada următoare din viața Taniei Samoilova poate fi numită epoca declinului lent. Ofertele de roluri au devenit din ce în ce mai rare, iar proiectele la care participa primeau sprijin minim din partea Ministerului Cinematografiei. Oficial, asta se explica prin schimbarea naturală a generațiilor, dar motivele adevărate erau mult mai profunde. Securitatea, deși nu putea pedepsi deschis pe Tania pentru dorința de a părăsi sistemul, avea numeroase modalități de a-i face viața insuportabilă. Scenariile cu ea erau accidental etichetate drept ideologic nesigure.
regizorii primeau recomandări neformale să nu o atragă în proiecte, iar criticii încetau să mai scrie recenzii pozitive. În 1974 s-a produs un incident care a convins-o definitiv pe Tania că cariera ei de actriță se apropie de sfârșit. Fusese confirmată pentru rolul principal în ecranizarea romanului Ana Karenina, regizată de Serghei Bondarciuc. Rolul Anei Karenina era visul oricărei actrițe sovietice, șansa de a crea un personaj care să rămână în istoria cinematografiei. Pregătirile pentru filmări decurgeau în forță. Tania studia romanul lui Tolstoi, lucra cu consultanți istorici, repeta cu partenerii. Părea că îi se oferea în sfârșit șansa de a demonstra întreaga profunzime a talentului într-un rol demn de ea. Dar, la o săptămână de la începerea filmărilor, Tania a fost înlocuită neașteptat din rol. Motivul oficial? Divergențe creative cu regizorul. În realitate, Bondarciuc primise o recomandare de sus să schimbe actrița. În locul Samoilovei, rolul Anei Karenina a fost oferit Tatiei Doronina. Această lovitură a fost cumplită pentru Tania. A înțeles că fusese practic exclusă din cinematografia mare, că toate încercările de a reveni la o viață creativă normală sunt sortite eșecului. Organele îi dăduseră de înțeles că prețul refuzului de a colabora era moartea profesională. Încercările de a găsi muncă în teatru n-au avut succes. Directorii teatrelor moscovite, care înțelegeau perfect motivele adevărate, preferau să nu riște și lucrau cu alți actori. Cariera teatrală a devenit la fel de inaccesibilă ca cea cinematografică. În această perioadă dificilă, singura sa scăpare au fost rolurile episodice în filme TV și spectacole. Televiziunea era considerată o direcție mai puțin prestigioasă, așa că controlul acolo era mai puțin sever, dar și aceste ocazii erau limitate. Tania a început treptat să ducă o viață de retras. Rare ori apărea în public, evita contactele cu colegii, renunțase la interviuri. Oficial, asta se explica prin dorința de a se concentra pe viața de familie, dar motivele adevărate erau cu totul altele. Situația financiară a Taniei s-a înrăutățit și ea. Veniturile din filmări rare nu puteau asigura nivelul de trai la care se obișnuise în anii gloriei. A trebuit să vândă apartamentul din centrul Moscovei și să se mute într-o locuință mai modestă, la periferie. În 1985, când Mihail Gorbaciov a anunțat cursul spre glasnost și perestroica, multe teme tabu au început să fie discutate deschis. Tania a văzut în aceasta o șansă de reabilitare și a decis să ia o măsură disperată. A început să scrie memoriile, în care intenționa să spună adevărul despre viața ei dublă. Lucrul la carte a durat aproape 2 ani. Tania reconstituia în memorie toate detaliile colaborării cu organele securității, analiza metodele acestora, își amintea episoade și operațiuni concrete. Manuscrisul a fost voluminos, peste 400 de pagini de amintiri detaliate. În memoriile ei nu erau doar date autobiografice, ci și informații despre metodele KGB în lucrul cu intelectualii creatori, despre adevărata fundal al multor evenimente culturale din epoca sovietică, despre cum serviciile secrete foloseau artiștii și regizorii cunoscuți în propriile scopuri. Tania înțelegea că publicarea acestor memoriile ar putea dăuna multor persoane care colaboraseră și ele cu organele, dar considera că societatea are dreptul să știe adevărul despre modul în care funcționa sistemul de control asupra culturii. Primele capitole ale cărții au fost arătate mai multor edituri, iar reacția a fost amestecată. Pe de o parte, în condițiile glasnostului, astfel de mărturisiri puteau avea o mare rezonanță publică. Pe de altă parte, mulți dintre cei menționați în memoriile ocupa posturi influente în Noua Rusie. Negocierile cu editurile au durat câteva luni. Erau necesare consultări juridice, verificări de fapte, reconcilierea unor momente controversate. Tania înțelegea complexitatea situației, dar era hotărâtă să spună adevărul, oricât de dureros ar fi fost. Dar într-o zi, manuscrisul a dispărut din apartamentul Samoilovei. Împreună cu el au dispărut toate documentele,
fotografiile și notițele care ar fi putut confirma evenimentele descrise în carte. Efracția fusese profesională. Nicio urmă, nicio spărtură la uși sau lacăte. Tania s-a dus imediat la miliție, dar ancheta n-a dat niciun rezultat. Versiunea jefuirii a fost respinsă. Lucrurile de valoare rămăseseră neatinse. Fuseseră furate doar documentele și manuscrisul. Investigatorii au presupus că e vorba de un furt de proprietate intelectuală, dar nu au găsit nicio urmă. După acest incident, Tania s-a închis definitiv în ea însăși. A înțeles că unele secrete ale epocii sovietice vor rămâne pentru totdeauna secrete. Că forțele interesate de ascunderea adevărului rămân influente și fără milă. Anii 90 au devenit pentru Tania Samoilova o perioadă de izolare și uitare și mai mare. Noua eră a adus libertatea cuvântului și transformări democratice, dar pentru fosta stea a ecranului sovietic, această perioadă a fost una de alienare totală față de viața publică. Mulți colegi ai ei au avut șansa de a vorbi deschis despre problemele cu puterea sovietică, de a-și publica memoriile, de a da interviuri sincere. Au apărut cărți de memorii ale unor actori și regizori cunoscuți care împărtășeau adevărul despre viața din culisea cinematografiei sovietice. Dar Tania a tăcut. Motivul acestei tăceri nu era doar manuscrisul pierdut. După mulți ani de viață dublă, avea prea multe informații despre colegii ei care puteau distruge reputații și destinuri ale unor persoane care deja deveniseră legende ale artei sovietice. În plus, mulți dintre cei implicați în cazul Samoilova ocupau posturi influente în noua Rusie. Foștii curatori din KGB deveniseră oameni de afaceri și politicieni de succes, iar foștii funcționari de la cinematografie conduceau mari holdinguri media. Dezvăluirile publice ar fi putut crea serioase probleme Taniei. În 1992 s-a petrecut un episod care ilustrează perfect atmosfera acelei perioade. Una dintre principalele posturi TV i-a oferit Samoilovei participarea la o emisiune despre vedetele cinematografiei sovietice. Tania a acceptat, sperând că va putea cel puțin sugera adevărul despre viața ei. Filmările au avut loc la Ostankino. Moderatorul, un jurnalist tânăr care cunoștea evident puțin despre biografia Taniei, punea întrebări standard despre parcursul creativ, rolurile preferate, planurile pentru viitor. Tania răspundea rezervat, dar când discuția a ajuns la motivele retragerii ei din cinematografia mare, vocea ei a devenit nervoasă. Dar în timpul filmării, când conversația a atins contactele internaționale și colaborările cu cineastii străini, camerele s-au oprit brusc. Producătorul emisiunii a explicat acest lucru prin defecțiuni tehnice, dar filmările nu au mai fost reluate, iar emisiunea nu a ieșit niciodată în direct. După acest caz, Tania a înțeles că unele secrete ale epocii sovietice sunt prea periculoase chiar și pentru liberii ani 90. S-a retras definitiv în umbră, apărând doar rare ori la evenimente dedicate marilor filme ale trecutului. Situația financiară a Taniei în anii 90 a devenit critică. Pensia de actriță era mizeră, iar venituri adiționale aproape inexistente. A fost nevoită să vândă ultimele valori, ordinele și medaliile primite pentru merite artistice, cadourile de la colegii străini. De câteva ori fundații caritabile i-au oferit ajutor material, dar ea a refuzat categoric orice caritate. Mândria nu-i permitea să accepte milă, chiar și atunci când banii lipseau total pentru cele mai elementare nevoi. În această perioadă, singura bucurie a Taniei au fost scrisorile fănelor. Spectatorii care își aminteau și îi iubeau filmele continuau să-i scrie cuvinte calde de recunoștință pentru momentele de fericire pe care le oferise cândva. Aceste scrisori erau singurele amintiri că activitatea ei nu trecuse neobservată. La începutul anilor 2000, interesul pentru figura Taniei Samoilova a crescut din nou.
Tineri critici de film și istorici încercau să rezolve enigma dispariției ei bruste din cinematografia mare în plină floare a talentului. Au apărut articole și documentare despre enigma Samoilovei. Unii cercetători emiteau ipoteze legate de conflictul cu conducerea de partid din cauza unui comportament nepotrivit. Alții vorbeau despre o criză creativă și dependența de alcool. Alții presupuneau că motivul au fost relații nereușite cu persoane influente. Dar nimeni nu s-a apropiat măcar de adevăr. În 2004 s-a produs un eveniment care ar fi putut lumina misterul Samoilovei. A decedat Ivan Petrovici Kozlov, unul dintre liderii departamentului cultural al CC al PCUS în anii 60-70. În arhiva personală au fost descoperite documente despre lucrul cu intelectualii creatori. Printre hârtii s-a găsit un dosar cu mențiunea strict secret, care conținea materiale despre operațiunea Lebăda. Documentele confirmă colaborarea unei actrițe necunoscute cu organele securității, dar numele rămăsese cifrat, iar mare parte din informații era secretizată până în 2030. Când jurnaliștii au încercat să obțină un comentariu de la Tania Evgenievna despre documentele descoperite, ea a refuzat categoric orice interviu. Ultimul ei comentariu public pe această temă a fost lapidar. Fiecare generație are propriile sale încercări. Noi am făcut ceea ce am considerat corect în acele vremuri. În 2007, starea de sănătate a Taniei s-a înrăutățit brusc. Ani de tensiune nervoasă, stres constant, consumul de alcool și medicamente și-au spus cuvântul. Medicii i-au diagnosticat probleme grave cardiovasculare și nervoase. Câteva luni a stat în spital, unde au îngrijit-o asistente tinere care nici măcar nu știau cine este Tania Samoilova. Pentru ele, ea era doar o femeie în vârstă, singuratică, pe care o vizitau doar asistenții sociali. În salonul spitalului, Tania se gândea mult la viața trăită, la alegerile pe care a trebuit să le facă, la prețul plătit pentru deciziile ei. Nu își regreta faptul că acceptase să colaboreze cu organele. În acele condiții pur și simplu nu avea altă variantă, dar își regreta faptul că pentru această colaborare a trebuit să-și jertfească fericirea personală. Astăzi, când multe arhive au fost desecretizate și participanții la acele evenimente au plecat din viață, istoria Taniei Samoilova rămâne una dintre cele mai enigmatice pagini ale cinematografiei sovietice. Biografiile oficiale continuă să tacă despre multe episoade din viața ei, limitându-se la enumerarea filmelor și premiilor, dar chiar și puținul care s-a aflat permite o reevaluare a acelei epoci când arta și politica erau inseparabile. Povestea Samoilovei arată cum persoane talentate deveneau ostatici ai împrejurărilor, cum sistemul transforma creatorii în instrumente ale politicii sale. Paradoxul constă în faptul că tocmai filmul Zboară cocorii, care a provocat toate dramele ulterioare din viața actriței, rămâne una dintre cele mai strălucite realizări ale cinematografiei mondiale. Personajul Veronicăi, creat de Samoilova, este și astăzi considerat etalon de sinceritate și umanitate în film. În 2014, în ziua împlinirii a 77 de ani de la nașterea Taniei Samoilova, la Moscova s-a desfășurat o seară în memoria marilor actrițe ale cinematografiei sovietice. Numele ei a fost anunțat printre primele. Sala s-a ridicat în picioare și a aplaudat mult timp, amintindu-și de rolurile inegalabile și de talentul strălucitor. Dar chiar acea seară, eroaia evenimentului nu a fost prezentă. La acea vreme, starea ei de sănătate nu mai permitea apariții publice. Locuia într-un mic apartament la periferia Moscovei. Ieșea aproape niciodată afară, comunicând doar rare ori cu asistenții sociali. În ultimii ani ai vieții, Tania se uita des la filmele ei vechi la televizor. Prefera să revedă Zboară cocorii, filmul care i-a adus gloria, dar și i-a distrus viața.
Privindu-se tânără pe ecran, se gândea cum ar fi fost soarta ei dacă ar fi refuzat atunci, în 1958, să devină lebăda. Uneori veneau tineri cercetători care încercau să descifreze misterul biografiei ei, dar Tania refuza în mod constant orice interviu. Trecutul trebuie să rămână în trecut, spunea și închidea ușa. În 2015, Tania Samoilova a decedat la vârsta de 78 de ani. Moartea a survenit liniștit, în somn, din cauza insuficienței cardiace. Înmormântarea a avut loc discret. Au participat doar câteva persoane, rude îndepărtate și reprezentanți ai comunității actoricești. Pe piatra funerară sunt gravate doar numele, prenumele și datele vieții, fără epitafe pompoase, fără mențiuni ale meritelor în fața cinematografiei, ca și cum viața acestei actrițe de excepție s-ar fi încheiat la fel de liniștit și discret cum s-au desfășurat ultimii ei ani. După moartea Taniei, în apartamentul ei nu s-a găsit niciun document sau însemnare care să arunce lumina asupra misterelor biografiei ei. Ori le-a distrus ea însăși, ori au fost confiscate mai devreme. Misterul operațiunii Lebăda a rămas nerezolvat. Astăzi, reflectând asupra vieții Taniei Samoilova, putem doar bănui cum ar fi fost soarta ei dacă împrejurările s-ar fi aranjat altfel. Ar fi putut deveni o stea internațională, ca Greta Garbo sau Ingrid Bergman? Ce roluri au rămas nesupuse din cauza contextului politic? Ar fi putut găsi fericirea personală dacă n-ar fi fost nevoită să-și ascundă permanent adevărul despre activitatea sa? Ar fi putut și realiza potențialul creativ în întregime dacă n-ar fi irosit energii pentru sarcinile serviciilor secrete? Aceste întrebări vor rămâne fără răspuns, la fel ca multe alte secrete ale epocii sovietice. Dar chiar povestea Samoilovei este importantă nu doar ca biografia unei actrițe de excepție, ci și ca mărturie despre o epocă când destinul personal al artiștilor era determinat nu doar de talent și muncă, ci și de conjunctura politică. Poate că într-o zi toate arhivele vor fi desecretizate, documentele pierdute vor fi găsite, iar adevărul integral despre viața Tatiei Samoilova va deveni public. Sau poate că acest mister va rămâne nerezolvat, ca multe alte enigme ale secolului trecut. Dar un lucru rămâne neschimbat: talentul ei, imortalizat în filmele de mare valoare, va trăi veșnic, amintindu-ne că arta este mai puternică decât orice sistem politic și decât orice drame umane. Și poate, tocmai aici se află victoria principală a Taniei Samoilova asupra împrejurărilor care au încercat să-i rupă destinul. De fiecare dată când pe ecran apare Veronica din Zboară Cocorii, când spectatori trăiesc cu ea durerea și se bucură de fericirea ei, Tania Samoilova revine la viață. Nu ca agent al serviciilor secrete, nu ca victima a jocurilor politice, ci ca mare actriță, care a creat un personaj care emoționează inimile oamenilor chiar și după decenii de la crearea sa. În aceasta constă adevăratul imortal al artistului, nu în onoruri și premii, nu în scandaluri și operațiuni secrete, ci în operele care supraviețuiesc creatorilor și continuă să emoționeze generații noi de spectatori. Povestea Taniei Samoilova este povestea prețului care trebuie plătit pentru talent într-o societate totalitară. Este povestea despre cum sistemul transformă creatorii în marionete, cum politica pătrunde în cele mai intime sfere ale vieții umane, cum oamenii sunt nevoiți să-și trădeze idealurile pentru a supraviețui. Dar este și o poveste despre puterea spiritului uman, despre faptul că, chiar și în cele mai grele împrejurări, oamenii pot crea lucruri frumoase. Tania Samoilova a reușit să-și păstreze talentul în ciuda tuturor încercărilor, a reușit să lase lumii personaje care vor rămâne veșnic în memorie. Astăzi, trăind într-o altă epocă, când multe probleme ale epocii sovietice par îndepărtate și irelevante,
Povestea Taniei Samoilova ne amintește cât de important este să apărăm libertatea creației, cât de necesar este să ne opunem încercărilor de a transforma arta într-un instrument al politicii. Poate că aici se află lecția principală a acestei povești tragice. Arta trebuie să rămână liberă. Artiștii trebuie să aibă dreptul la alegerea proprie, iar societatea trebuie să-și apere creatorii împotriva încercărilor de a le folosi talentul în scopuri egoiste. Abonați-vă la canalul nostru pentru a afla mai multe povești incredibile despre misterele epocii sovietice. Dați like dacă vă place această investigație și scrieți în comentarii ce alte enigme ale trecutului ați dori să descoperim împreună. Pentru că în spatele fiecărei destine celebre se ascund secrete pe care nici măcar nu le bănuim.